Deci, salutare tuturor, acesta este cel de-al treilea episod din Terra Online și continuăm ceea ce am început. Deci, eu am scos sonorul, mă cam enerva. Și aici trebuie să avem un quest. Bine, questul constă în... Aha, da. Acolo voi primi o armură și un topor nou. Și trebuie să omor, bine, rancher, țigani. Drum cu țigane. Hai de pălă, mă. Ia-ți-o. Da, du-te. Și am găsit bani. Du-te, mă. Ia-ți-o. Și uita de ce. Deci. Bombă. Adică tu așa vorbești, mă, cu mine. Oh, a căzut ce? Buți. Deci sunt pentru... Nu sunt pentru noi. Am găsit cercei, inele, pandant, adică vă pot arăta așa cum arăt. Știm niște inele, curând o să am și pandant. Ia-ți-o, te dă de pe picioare jos. Așa, și am omorât 4 din 5. Mai, iarăși bombe. Nu am nevoie de ele. Aua. Și îl luăm și pe ăla. Mor, mă. Mor. Bine, n-am nimic pentru mana. Oh, deja mi s-a încărcat mana. Sper să nu se descarce până ajung la țigan. Ia-ți-o. Aia. Ți-ai luat-o. Și iarăși aceeași buți. Am terminat questul. Trebuie să plec la Verus. Hai, mă, mișcă-mă. În curând o să avem și cal. Cred că în episodul 4 deja voi pleca în Velica. De acolo e puțin și mi-au și calul. Mi-a dat, mă, ceva? E bine, am primit, am vrut să spun eu ce, dar nu mai spun. Trebuie să-l omorâm pe Kugai. Deja acesta este un mob puțin mai puternic. Și după Kugai urmează un alt mob. Cred că voi face acest episod în două părți. Da, sunt sigur, două părți. Partea întâia și partea a doua. În partea a doua deja cred că voi pleca în Velica. Unde ești, mă, Kugai? Haide, Kugai, ești la... Deci la cert, nu e aici, nu e aici. Trebuie să apar pe aici. Bine, până când eu o să-l aștept. Până apare țiganul. Nivelul 9 deja. Vă putem observa. Deci, unii au întrebat ce vă gândiți cam ce ar însemna aceasta. Aceasta este stamina. Adică când este la 120%, ne adaugă 618 HP. De exemplu, dacă avem nivel mai mare, stamina, sigur că ne va da un HP mai mare. Aici sunt skill-urile. Eu deja am avut un elf arcaș de 30, adică stamina încărca cam tot HP-ul pe care l-am eu acum. Deci, am să explic într-un alt episod, adică cum se alege mai bine aceste, de exemplu, cum să fie personajul mai bine, să alege rasa,
specializarea, totul. Adică ar fi pentru început, și cu gai. Nu mi s-a părut. Pentru începători ar fi mai bine să luați arcaș sau prist, da. De exemplu, pristul este bun doar în ajuta echipei, el dă mult HP, adică e mai bun, el regenerează HP-ul, de-aia este mult căutat în parte și nu se treacă nivelele major. Arcașul, el are o luptă de la distanță și de ce arcașul este mult mai bun, adică pentru început. Adică cei care deja au jucat, să încerci să joace, de exemplu, cu un Berserk, Slayer, adică la Berserk, la Slayer, mereu este problema, mana singură se descarcă. Acesta este foarte, adică este incomod. Mereu să stai să te uiți dacă mana se descărca sau nu. Mă cu cam unii și este incomod. Dar la arcaș, la războinic, aceasta nu. Adică stai și aștepți. Unde ești, mă, cu gai băgate așa? În sfârșit ai apărut, țiganule. Acesta este cu gai. Ia-ți-o. Opa, dar eu am uitat că el are un atac foarte super. Du-te, mă. Nu trebuie să mă las lovit de el. Ia-ți-o, baba. Ia-ți-o și ia-ți-o. E bine, mă scuzați.